Toamna de George Coșbuc Registrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Rino, Nevada Toamna târziu, în noaptea ca lună, cum vâjie codrul și geme și sună, Din nordul cu neguri un vuie trăsare și vine și crește mai iute mai tare, Iar codrul aude Puternicul rege aude prin noapte și bine înțelege al oștilor vuiet din norduri pornite. El vrea să răscoale puteri obosite și în jură și urlă că-și simte perirea. Și galben să face, nu poate să doarmă, nu-și află nici pace și tremură codru cu inima ruptă de spaimă, se zbate. Cuvântul să luptă, pognește și sună și-și urlă durerea, căci vântul îl prinde și îl strânge de mijloc, topindu-i puterea, și codrul se îndoaie și îl biruie vântul, răzându-l su sugrumă și rupe vestmântul și părul îl zmulge și în văi îl aruncă. Un țipă trăsare pe deal și pe luncă grăbitele paseri cu vuiet alargă și norii vin, stoluri pe întinderea largă, de spaimă să ascunde pârâul sub gheață. Și regele codru, din ultima viață suspină, văzându-și pustiul și geme, și cade pe spate și moare cu fruntea pe pieptul naturii și moare natura de jalea pădurii în toamna târziu. Sfârșitul poemului Sfârșitul cărții Balade și idile de George Coșbuc Înregistrat de Cornel Nemes în Rino, Nevada, iulie 26, 2019. Această înregistrare este în domeniul public.